Dragii mei, sunt bucuros să fim din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate. În cadrul întâlnirii de astăzi, împreună cu un grup de studenți, vom aborda câteva aspecte despre libertatea spiritului față de constrângere impuse de trupul nostru prin procesele senzoriale. Dezbaterea a fost deschisă de către un tânăr care mi-a spus: domnule profesor, ajută-mă, te rog, să înțeleg în ce măsură mă pot ajuta cele 5 simțuri ale trupului meu la cunoașterea realității înconjurătoare. Dragul meu, simțurile ne ajută să percepem realitatea externă în care trăim. Este important de subliniat faptul că pipăitul, mirosul, gustul, auzul, văzul ne ajută nu doar în procesul de cunoaștere a realității nemijlocite, ci și în prevenirea unor nenorociri și implicit în conservarea vieții. Senzațiile, percepțiile, reprezentările cu privire la realitatea în care trăim, dorințele și poftele trupului nostru de carne, cât și manifestările afective, sunt preluate de către conștiință, voință și intelect, sunt analizate, iar sinele nostru decide atitudinea pe care o avem în fiecare situație specifică. Fiecare individ are nevoie de o percepție cât mai clară, cât mai profundă a stimulilor exteriori pentru a lua decizii și a manifesta o atitudine liberă față de realitatea înconjurătoare. Un alt student a intervenit în dezbatere afirmând: dacă înțeleg bine, o anume realitate poate fi percepută diferit, în funcție de calitatea organelor de percepție, dar și de alți factori. Așa că nu mă miră controversele oamenilor când vorbesc despre un lucru, despre un fenomen sau situație la care au fost martori. Cei care îmbrățișați această opinie, cred că aveți dreptate. Modul de percepție și de reprezentare a realității exterioare diferă de la individ la individ, în funcție de calitatea aparatelor de recepție, de capacitatea de procesare, analiză și sinteza datelor, de intuiție, de interese, de standarde morale și spirituale, de credință, de nivelul de pregătire științifică și de diverse talente și inclinații artistice. Componentele subiective ale percepției și reprezentării pot conduce la diferențe, mai mici sau mai mari, între realitatea externă și realitatea internă a fiecăruia dintre noi. Există o legătură strânsă între calitatea proceselor noastre psihice și modul în care percepem, reprezentăm și înțelegem realitatea exterioară. De multe ori suntem robii unor prejudecăți și clișee dobândite prin cultură, prin educație, prin credință, prin mediul de formare, limite intelectuale, ignoranță. Așa că nu-i de mirare că există o mulțime de percepții și reprezentări ale aceleiași realități, în funcție de cine o cercetează, pentru că acesta poate fi un om de știință sau un om lipsit de educație și cultură, un artist plastic, un filozof, poet, sociolog, psiholog, medic, teolog, copil, tânăr, bătrân. Corelarea filosofiei cu teologia, știința și tehnologia poate oferi perspective noi în abordarea, în descoperirea și înțelegerea realității. Unul dintre participanții la dezbatere a intervenit pe un ton foarte hotărât, susținând următoarele: mie mi se pare, domnule profesor, că aprofundarea și înțelegerea realității, oricât ar fi de științifică și de profesională, este foarte relativă.
pentru că posibilitățile de explorare ale omului sunt limitate. Adevărul este, dragii mei, că pentru orice om care gândește rațional, ceea ce este observabil nu înseamnă că este tot ceea ce există în realitatea materială și spirituală. Aprofundând cunoașterea realității, oamenii de știință au descoperit prin diverse metode și tehnologii o parte, doar o parte din realitatea ascunsă care există atât la nivelul organelor corpului uman, cât și în micro și macrocosmosul lumii materiale. Afirmarea adevărului este dificilă sau poate fi pusă sub semnul întrebării din cauza iluziilor, a omisiunilor și halucinațiilor care pot fi generate de percepțiile și de reprezentările greșite pe care le avem uneori. Unii spun că impulsurile, emoțiile și sentimentele reprezintă adevărata noastră viață și libertate. De aceea trebuie să nu ratezi nicio oportunitate ca să respingi orice limite impuse din exteriorul ființei, în special prin morală, religie și norme sociale. Dragii mei, eu cred că un om cu spirit liber își controlează emoțiile și sentimentele, fiind capabil să ia decizii cu detașare și obiectivitate, nu sub presiunea emoțiilor, sentimentelor și aparențelor. Filozoful german Friedrich Nietzsche susținea că Dumnezeu este dușmanul vieții, iar viața se sfârșește acolo unde începe împărăția lui Dumnezeu. Face această referire în Amurgul idolilor, o carte publicată de editura Humanitas în București în 1994. Eu vă întreb, oare avea dreptate filozoful Nietzsche? Dar dumneavoastră, domnule profesor, credeți că filozoful Nietzsche a avut o percepție greșită asupra realității despre Dumnezeu și despre lucrarea divină în evoluția istoriei umane? Mi-o reteză scurt un student participant la dezbaterea noastră. Dragii mei, eu l-am perceput pe Dumnezeu ca o entitate spirituală pozitivă, care promovează binele, adevărul, frumosul, dreptatea, dragostea, iertarea și multe alte valori care nobilează ființa umană, spre deosebire de forțele spirituale malefice care promovează răul, minciuna, compromisul, imoralitatea și alte asemenea lor. Dacă vom analiza cu atenție religia și în special morala creștină, vom constata că acestea pun doar limite manifestării răului, imoralității, decadenței ființei umane și nu sunt ostile vieții și nu atacă viața la rădăcină, nu se împotrivesc instinctelor vieții, cum susține filozoful Nietzsche. Morala, în general, ne atrage atenția asupra necesității de a deține controlul asupra instinctelor, asupra simțurilor, poftelor și dorințelor neziditoare ale trupului nostru, care pot genera pierderea libertății prin vicii, prin imoralitate, sentimente prin care se manifestă răutatea, ura și criminalitatea. Dumnezeu nu vrea să distrugă instinctele și dorințele cu care ne-am născut prin harul Său, ci doar ne îndeamnă să uzăm de înțelepciune, de voință și conștiință morală pentru a le gestiona cu eficiență spre binele nostru și al semenilor noștri. Domnule profesor, se pare că mulți au căzut în plasa lui Nietzsche, iar societatea modernă calcă în picioare valorile morale divine, preferând să-și facă de cap,
să se tăvălească în mocirla decadenței morale, interveni o tânără. Cred că ai dreptate, draga mea. Datorită unor asemenea filozofii susținute de către imoraliști, mulți dintre oameni au ajuns în faliment spiritual, iar ca urmare, lumea se armonizează din ce în ce mai greu, îndreptându-se cu repeziciune spre decădere morală, spre anarhie și grave neînțelegeri. Spiritul, sinele, ego-ul nostru poate deveni liber sau rob în funcție de modul cum reușește să gestioneze simțurile, senzațiile, percepțiile și reprezentările, adică procesele psihice senzoriale. Alegerea noastră depinde și de dorința noastră de a ne bucura de valorile morale divine sau de dorința de satisfacerea poftelor trupului până la destrăbărare și îmbuibare, așa că ne îndeamnă imoraliștii lui Nietzsche. Vă propun, dragii mei, un exercițiu de imaginație. Haideți să ne închipuim că ne aflăm la o intersecție a existenței noastre. Fiecare dintre noi suntem chemați astăzi să alegem calea pe care o vom urma, direcția în care ne vom îndrepta. Menționez că din perspectivă divină avem deplină libertate de alegere. În lumea modernă și postmodernă, mulți au ales să devină imoraliști, urmându-l pe Nietzsche, ignorând limitele cerute de morală, de valorile morale divine, de normele sociale elementare, care au asigurat decența, bunul simț, armonia relațiilor interumane, dar și libertatea omului față de vicii, de decadență de-a lungul întregii istorii. Urmarea respingerii valorilor morale tradiționale și îmbrățișarea cu entuziasm a gândirii imoraliste promovată de către filozoful Nietzsche și de epigonii săi se poate vedea în decadența morală crescândă din societatea zilelor noastre, din creșterea îngrijorătoare a corupției și criminalității, din numărul tot mai mare de destine frânte prin depresie, pierderea stimei de sine, boli psihice, droguri, destrăbălare, sinucideri și altele. Nu exagerez cu nimic dacă spun că o societate desacralizată, deci o societate fără Dumnezeu, așa cum o propovăduia filozoful Nietzsche și apoi epigonii săi, este o societate ce naște monștri, adică personaje care pun în pericol armonia socială, statul de drept și libertatea ființei umane față de vicii. Dragii mei, timpul afectat emisiunii de astăzi s-a terminat. În mai multe episoade ale emisiunii noastre vom analiza relația dintre libertate și sufletul ființei umane. Vă mulțumesc pentru atenția acordată.